După atâta așteptare. Nu, mai greu. După atâta așteptare. Așa? Prea gros. După atâta aștemole. Așteptare. Așteptare. În sfârșit o să-l cunoaștem personal pe aici, Alin. Aici, în țara românească, pe el, pe Alin Sărăjan. Iubesc țara românească. Iubesc câmpia Turzii. Bravo, domnule. Amin. Poftiți. Bine v-am găsit. Bine ați venit. Doamne, Diana, alt zâmbet. Altceva. Da, noi pe Diana o cunoaștem bine, Alin. Nu atât de văzut. Nu atât de bine pe cât o să o cunoaștem de acum încolo, da. Pentru că o să tot vină, că am senzația că ești un real talent în televiziune. Te-ai gândit vreodată? Începe să-mi placă. Începe să-mi placă. Începe să-mi placă, da. Alin, alt zâmbet și la tine. Teo, nu mă mai doare carnea pe mine. Din momentul în care am ajuns acasă, carnea mea nu mă mai doare, pentru că am văzut-o pe soția mea, Diana, am îmbrățișat-o, am făcut dragoste, am făcut de toate și asta mă bucură cel mai mult, sunt liniștit sufletește. Mi-am văzut familia, mi-am văzut nepotul, mi-am văzut prietenii, cei care mi-au făcut o primire superbă, superbă, m-au așteptat în aeroport și nu pot decât să fiu fericit, cum de altfel eram, dar împlinit sufletește. Să știi că descoperi pe măsură ce vorbim câtă dreptate are soția ta, care pare ați fi cel mai bun prieten și mai ales omul care te cunoaște cel mai bine, când se plângea, cumva, hai să folosesc un cuvânt dur, se plângea că nu-ți vede la televizor și partea funny, partea amuzantă. Tu ești un tip foarte deschis și luminos și solar, așa. Așa este, Teo, dar într-un astfel de show în care am participat, e clar că lucrurile se schimbă de la oră la oră acolo, așa. Să nu spun de la săptămână la săptămână. Eu sunt și un tip analitic, am analizat multe lucruri și caracterele colegilor mei și mi-am dat seama la un moment dat că tot se folosea acest cuvânt a epata în fața camerelor, când am avut tensiunile respective, cine epatează mai mult sau cine mai puțin, și am zis, păi Aline, nu poți să dai cu coatele ca să ieși în față. Lumea oricum o să perceapă, pentru că publicul din România este un public care are IQ ridicat, o să-și dea seama de anumite lucruri și atunci rămâi, fii cum ești tu, așa, mai serios, pentru că și emisiunea te face la un moment dat să fii serios, nu ai cum, pentru că sunt niște condiții austere acolo, austere, puțin zis, da, și într-adevăr, în viața de zi cu zi sunt diferit, la evenimentele unde mă duc, sunt one man show, ăsta e adevărul, dar această emisiune nu poate să fie așa, poate o săptămână, două, dar apoi caz. Aici eu am făcut doar men. Dar ce? One și show au scos din tine. Ce te-a determinat până la urmă să te duci acolo? Tu le aveai pe toate, aveai femeia visurilor tale, până la urmă nicio mare frustrare legată de tine sau de viața ta. De ce ți-ai testat limitele până într-acolo? În primul rând, chiar dacă am 36 de ani, ca să mă cunosc mai bine. Aha. Ca să mă cunosc mai bine, nu prea eram umil înainte să plec. Nu eram și modest. Chiar dacă acum o să ne privească milioane de oameni, trebuie să recunosc în fața milioane de oameni că nu eram modest. Eram așa mai cu nasul pe sus, uh-huh. Și nu știam să încasez. Mă interesau foarte mult și părerile oamenilor, chiar dacă nu mi erau apropiați. În tot acest timp, cât am stat la Survivor undeva la 7 săptămâni, cumulat cu toate lucrurile, mi-am dat seama că părerile cele mai importante sunt ale soției mele, ale prietenilor mei și a familiei. Celelalte păreri trebuie să te intereseze, Teo, pentru că dacă nu te interesează, nu dai dovadă de înțelepciune. Da. Dar... Să nu te influențeze. Și să nu te afecteze, Teo. Dacă pe tine te-ar afecta toate părerile, atât pozitive cât și negative, lucrând în televiziune, iubindu-te atâția oameni, alții care nu te iubesc, pentru că este normal, unde am ajunge? Dar acest lucru eu mi-am dat seama, uite, cam în momentele astea în timpul pe care l-am petrecut în acest show de televiziune. În momentul în care ai ieșit din show și ți-a dat telefonul și l-ai deschis, ai văzut foarte multe mesaje, probabil, și foarte multe mesaje,
cu foarte multă antipatie, pentru că ai avut un moment în emisiune în care trebuie să-ți mărturisești sincer că și pe mine m-a enervat din fața, din fața televizorului, în momentul în care ridica mâinile către Musti și făceai, bă, din punct de vedere sportiv, atitudinea ta din momentul ăla n-a fost cea mai potrivită. Înțeleg că a fost la nervi, te apreciez pentru tot ce ai făcut în show-ul ăsta și mai ales pe traseu, a fost un moment în care a venit un val de antipatie. Ce ai simțit în momentul în care ai citit? Pentru că toți ne-am luat asta. Eu când am venit prima oară aici în emisiune, am început să vină un val de mesaje de oameni care mă jigneau, care îmi spuneau tot felul de lucruri și care efectiv m-au dărâmat din punct de vedere al sufletului. Da, eram dărâmat. Ți-a revenit, nu-i da, mi-a revenit. Cu timpul mi-a revenit, că se trece. La un moment dat te obișnuiești. Adică e păcadele să nu le încasești, să nu te obișnuiești că ele. Nu mai faci așa. Că așa e. Eu? Da, așa e. Că nu, adresa e o întrebare și voiam să văd morala ei. Da, morala era următoarea. Da, mulțumesc. Cum ai trecut peste toate aceste mesaje? Aici îl voi contrazice și cred că o să am și argumentele solide și sustenabile. În momentul în care am pornit telefonul, în primul rând am sunat-o pe soția mea. Corect. E clar. Am plâns și roaie. A, așa. Și eu. Am văzut ieșirea mea din ultimul de la consiliu. Da. Mi-am văzut discursul, care eu nu am crezut că pot vreodată să fiu atât de natural, atât de sincer, atât de iertător, coerent. Atât de coerent, atât de împăciuitor. Și din 400 de mesaje în acel moment, tocmai din acest motiv te contrazic, 360 erau de bine. Într-adevăr, la ceea ce te referi tu, după ce mi-a zis și soția mea Diana, te iubesc apropo, nu am început bine. Nu am început show bine, nu mă plăcea lumea, asta e adevărul. Dar, cum am spus întotdeauna, coerența cuvintelor și a faptelor trebuie să primeze pentru mine. Nu pot să fiu astăzi cu o frază, un interviu și peste o săptămână să fiu altul. Și atunci am zis, la un moment dat, lucrurile se vor decanta, Teo. S-au decantat, lumea a văzut și cei care s-au apropiat de mine și au fost vreo 4-5 persoane, veneau pentru că și... Nu e lipsă de modestie, e realitate și când o să fie aici în platou să-i întrebați, au văzut umanitatea și dragostea într-un astfel de show pe care le-o ofeream. Da, oamenii au spus că ești cinstit. Exact. Asta au spus când au... Și apropo de Musti, îi doresc lui Musti toate cele bune, cu toată sinceritatea, dacă poate să câștige, dar bineînțeles, Albert îmi doresc să câștige, o spun franc, dar are șansa lui. Știi de ce m-a durut și am avut acea izbucnire? Am fost acuzat de câteva lucruri neadevărate pe care le-am demontat. Adică, prin comentarii, le-am demontat. M-a acuzat că stau pe la medic și că eu, tocmai din acest motiv, sunt bun pe traseu. Din ce cauză am ieșit din concurs? Din cauze medicale. Din cauze probleme medicale. Am mințit cu ceva? Nici pe medicale. Deci asta a fost. Ca și te doare când se leagă cineva de sănătate și tu știi că e, eu trag. Am ascuns 11 zile, am fost blocat de spate și pe traseu trăgeam cu durere. Spune-mi tu dacă ți-ai dat seama până în momentul în care am anunțat că am vrut asta problemă. Încerc să spun. Noi ce vedem la televizor sunt poate 40% din filmările pe care voi le aveți total. Poate 30% din trăirile pe care voi le aveți. Le trăiți acolo. Și atunci de asta te-am întrebat. Poate sunt adevăruri pe care tu n-ai apucat să le spui. N-ai apucat să arăți tot. Avem un adevăr. De la medici, de la tine, tu ai ascuns asta și nu știu de ce. Dacă ai fi continuat filmările, tu ai fi putut paraliza. Da, nu, acum, știi, spuneai de surezitate. Aici trebuie să ne bucurăm la tine, dar într-adevăr exista riscul unei accidentări mult mai mari. Ei ți-au făcut acolo analizele și tu i-ai spus, Diana, toate lucrurile astea sau nu mă apuc eu să vorbesc ca iurea? Nu, i-am spus. Diana, tu știi? Da, eu știu, da. Eu am avut o discuție și cu Răzvan de la producție în momentul în care s-a accidentat. Alin m-a sunat să-mi spună ce s-a întâmplat, ca să nu fiu speriată și știam. Și ce te-a spus? Că s-a întâmplat ce? Că s-a accidentat pe parcursul traseului. Și că au găsit la raze o ceva. La remene. Da, că i-au descoperit ceva la remene, dar mi-a spus că face masaj, încearcă să-i găsească un fizioterapeut ca să fie toate bune, să mă liniștească și pe mine, că eram cam speriată. Dar apropo de acest lucru, e bucurie Teo Show. Și mai ales că spun și ceva de Moroșanu, ca să vadă și milioanele de telespectatori că sunt bine și îi spun așa lui Moro când va veni la voi în emisiune, da? Și spatele. După pui de Moroșan, după pui de Moroșan, să nu dai cu bolovan, să nu dai cu bolovan, că dacă l-ai nimerit, vai de capul tău, așa! Deci,
e bine și cu spatele ca să nu... Dar riscul exista. Și eu pe pielea mea am simțit-o. Bă, nu te lua de Moroșanu. Nu te lua de Moroșanu, că va fi vai de pielea ta, Teo. Și m-am luat. Dar eu m-am luat din punct de vedere sportiv. Da, da, da. Plus că era și siguranța că el fiind un sportiv de mare, mare performanță, n-ar fi sărit vreodată la bătaie sau să facă vreun gest ăsta urât. Și atunci, normal, era o competiție pur și simplu. Cu mine și avea cu ce să se bată. Asta zic, dă-te puțin mai încolo, dă-te puțin cu degetul. Și avea cu cine să se bată. Dar știi că la televizor noi nu ne dăm seama cât sunt de înalți, chiar nu ne dăm seama. Și uneori ni se pare că sunteți uriași. Nu știu dacă ți s-a spus, Diana. Eu aveam senzația că Alina are 1,80 m ca popa. Zic, bă, uitam așa, zic, wow. Bine, tu ți-ai luat și televizorul la mare. Da, da. Ca să-l vezi pe Drăghia și a rămas ăla. De atunci, acum îl vedeai și pe Alina. Îl văd pe Delfin. Așa îi zicea că avea nume de cod. Delfinul meu. Pentru cei care nu știu exact, care n-au apucat să uite sau care nu au prins momentul, care este problema ta medicală? E o problemă pe coloană, problemă pe mușchi, problemă hernie de disc. Unde s-a descoperit această problemă? S-a descoperit la remeneul. Deci m-am accidentat în timpul competiției. Dacă, nu știu ce s-a dat, că n-am apucat să văd toate emisiunile, eu încăpățânat fiind în continuare, am zis nu vreau să mă duc cu ambulanță. La un moment dat m-am așezat pe acea scândură unde stăteam noi și colegii, păi simțeam că nu mai pot, adică eram așa, îndoit. Rămâneai înțepenit. Și la un moment dat l-am chemat pe medic. Când s-a uitat mai bine, a zis, ambulanța. M-a luat, remene direct. Știu rezultatele, dar întotdeauna e bine să ții rezultatele pentru tine. Și o să le ții. Dar că ai fost sumit și puturos și egoist? Ai auzit asta? Da, uite, vorbeam despre lucruri care le-am demontat. Întotdeauna îmi place să vorbesc că când sunt într-o contradicție sau într-un litigiu cu cineva, e bine în primul rând să faci dialog, e clar, să îți asculți, să-l asculți pe cel cu care faci acest dialog și, într-adevăr, dacă are argumente mai sustenabile ca și tine și mai solide, cred că ar trebui să apleci capul. Am zis că timpul va demonstra toate aceste lucruri urâte care s-au spus despre mine și acum, iarăși, nu știu foarte multe câte s-au dat la televizor. Mi s-a spus, într-adevăr, că nu mă implic social. Cel care mi-a spus acest lucru, Musti, că nu mă implic social, i-am spus, Musti, cu tine am făcut WC-ul. Asta, da, vezi WC-ul ăsta de acolo, că asta îi spune. Da. Și îți mai spun ceva. Au fost imagini. Tu ai scos fraza aia celebră, e celebră, să știi, pe peste tot. Soția, eu când stă acasă, soția mea Didina, eu iau scaunul, îl pun și soția mea învârte becul. O să ajungem și acolo. Am făcut WC-ul cu cel care m-a acuzat că nu fac nimic. Am făcut uscătorul de rufe. Am făcut un perete, ca să nu aibă colegii curent la cap. Doar. Nu știu câte s-au dat sau nu, dar am zis, păi eu nu trebuie să mă justific în fața nimănui aici. Dacă se văd, dacă nu, nu. Dar într-adevăr am și recunoscut că eu nu sunt un om de casă, adică gen, dacă se ardea becul, păi o recunosc, eu mi-asum. Didina se punea pe scaun, eu țineam scaunul și zic, iubire, nu mă duc ca să dau siguranța jos. Siguranța. Și ea zicea, nu măi, că nu mă corentez. Eu, sigur, da. Și Didina schimbă becul. Vreți să nu recunosc asta? Dar eu sunt ca neamțul. Mi se strică ceva în casă. Chem sun. Un specialist. Hai, electrician. Nu fac lucruri în casă. Didina, draga mea, ce s-a spus despre soțul tău și pe tine te-a scos din sărite pentru că a fost complet nedrept? Păi, în primul rând că nu face treabă prin camp, că eu am știut altceva, adică s-a văzut de la bun început că a făcut. Na. Și eu v-am spus, el dacă primește sarcini, le duce la capăt. Dacă se așteaptă de la el inițiativă, da, nu schimbă becul în casă. Dar atât de bine cum îl cunoști tu într-o bătălie care... Da, așa este, dar eu am spus per general în echipă, cred că trebuiau să aibă fiecare niște sarcini bine stabilite. Și atunci nu se mai ajungea unde s-a ajuns. I-ai făcut vreun reproș când s-a întors acasă? Da, i-am spus că n-am înțeles de ce tot a pomenit de țara românească. Țara românească, a vrut să aibă marca lui. Că e România, țara românească nu mai există. Ei, voievodul Alin, e altceva. Țara românească descălecătorul nostru. A fost cândva de mult. Eu îmi închei fiecare postare cu iubesc România și iubesc orașul meu natal, Câmpia Turzii, chiar dacă locuiesc la Cluj-Napoca de foarte mult timp.
Cred că aceste două lucruri ar trebui să le facă fiecare român, să se mândrească cu țara lui, cu România, și să se mândrească în orașul în care a învățat, în orașul în care s-a îndrăgostit pentru prima dată, în orașul în care îl iubește lumea, în orașul în care, știi? Apropo de iubit lumea, hai să vedem pe fiecare dintre colegii tăi și dacă poți și dacă ai puterea să-i caracterizezi într-un singur cuvânt. Desigur. Hai să începem. Albert, un cuvânt. Luptător. Bun. Este și cel pe care tu ți-l dorești câștigător. Și prieten, bineînțeles. Bun. Maria. O femeie manipulată. Bun. Mari? Mari. Nu găsești la 100 de persoane un caracter atât de frumos ca și lui Marilena. Deci, caracter. Caracter. Melina. Nu trebuie să fii și sincer la emisiunea noastră, așa se merge pe sinceritate. Și asta încearcă să aleagă cuvântul cel mai potrivit. Mâncăcioasă. Bun, dar asta că mănâncă mult. Incoerent, foarte simplu. Incoerent în fapte și cuvinte. Ok. Roxana. Inteligentă. Sorin. Mamă, s-a lăsat liniștea. Vă dați seama ce vine, nu? Frumușel. Hai să vedem, așteptăm. Epatează. Bun. Starlin. Starlin. Luptător. Andrei. Închis. Închis în sine. Ai vrea să vorbești despre faimoși? Desigur, desigur. Alexandra. Stan. Iubita mea. Da. Am profesional, că s-a dat, te iubesc, Alexandra, profesional, am adorat-o de mulți ani și Diana știe acest lucru, superbă. Dar? Naturală. Natural. Perfect. Natural. Nu mai lungesc, naturală. Cătălin Moroșanu. Vulcanic. Bun. Cosmin. Modest. Bun. Culiță. Doamne, sufletist. Bun. Elena. Balerină, dacă vrei. Mobilă, balerină, da. Mobilă, nu mobilă. Jador. Jador. One man show. One man show. Majda. Bunătate întruchipată, da. Ți-ar da orice. Așa e. Roxana Nemes. E greu că pe Roxana nu știu dacă am vorbit de două ori cu ea, dar... Dacă nu știi, nu trebuie să o caracterizezi. Nu o cunosc. Mister, necunoscător pentru mine. Mister. Simona Hapciuc. Luptătoare și ea. Chiar dacă folosesc acest cuvânt, e luptătoare. Avea la un moment dat riscul să jupă ligamentele. Și vulcanică. Zani. Sincer. Sincer. Asumat. Sincer, asumat. Ana Porgras. Campioană. Bun. Și la propus și la figurat. Sebastian Chitoșcă. Sebi. Învingător. Învingător. Spune că la sfârșitul interviului nostru ai avea nevoie de un minut ca să spui ceva. Chiar un minut mai am? Mm-hmm. E mai mult, dar nu contează. Sunt... Ține puțin. Am ieșit din competiție, nu am putut dormi și aproximativ după ce am ieșit din competiție la ora 6 dimineața am scris chestia asta. Sunt emoțiile mele după 10 ore petrecute în cameră. Hai, repede. Când m-ați oprit, nu contează dacă nu o citesc toată. Mulțumesc, Fântă Treime, că am ieșit sănătos din această competiție Survivor 2021. Mulțumesc, Diana, în paranteză, suflet bun, pentru toate rugăciunile pe care le-ai făcut zi de zi pentru mine. Le-am simțit cu ființa mea, te iubești cel mai mult în viața asta. Mulțumesc, Corina, Rafael, Florin, pentru gândurile pe care mi le-ați trimis prin Dumnezeu. Chiar dacă nu țin legătura cu mama și cu tatăl meu, i-am simțit mai aproape ca niciodată. Promit că în momentul în care primesc telefonul, să-i sun și să le cer iertare. Așa am făcut. Andreea, Răzvan, prietenii mei apropiați, vă mulțumesc pentru că ați avut grijă de Didina.
Paul, Mary, Petra, Andra, Vlad, Andra, Vlad, Brais, Nini, Herța, acești șapte prieteni a mei, Bocoșița, faceți parte din acești șapte prieteni prețioși și importanți, sunt norocos că Dumnezeu v-a trimis în viața mea. Dani, Cristina, Emma, Filip, prietenii mei, am glumit, sunteți familia mea, ați fost și v-am simțit lângă mine. Țării Românești, Transilvaniei și mai ales orașul meu natal, Câmpia Turzii, mulțumesc pentru miile de mesaje de iubire și susținere. Ca să nu te mănânce Didina, de vii o rămâiasa. La Țara Românească, ca să ținem minte unde am rămas și data viitoare când ne întâlnim, să citim în continuare scrisarea. Mulțumim foarte mult, Alin, mulțumim foarte mult. Și eu vă mulțumesc. Diana, vă așteptăm cu dragoste. Și felicitări pentru tot ce ai făcut. Mulțumesc din suflet.